Dacă doriți ca mișcarea să facă parte din viața copilului dumneavoastră, Clubul de Dans Veneția este o alegere foarte bună. Instructorul Codruț Buciuman va iniția copiii în tainele dansului într-un mod plăcut, dar și foarte distractiv. Pentru mai multe informații, îl puteți contacta la numărul de telefon 07456-04417. De cât timp faci parte din acest domeniu? 20 de ani. E mult sau puțin? 20 de ani, da. Chiar anul acesta am împlinit 20 de ani de când am început cursurile de dans. Care este istoria Clubului de Dans Veneția? Pot să zic că are o istorie destul de plăcută pentru mine, în sensul că după un concurs național unde am obținut locul 5 pentru sălaj în 1994, am posibilitatea să obțin un curs de instructor și din acel moment practic a început viața asta pentru mine. La ce concursuri ai participat de la începutul acestui club până în prezent? Și pot să zic că am participat la câteva concursuri, nu cu succese extraordinare, deoarece am avut o perioadă imediat după ce am început cursurile de dans, am plecat în armată, o perioadă în care nu am reușit să-mi continui această activitate și am pierdut legătura cu colegii instructori din acea vreme. Nu era așa cum telefoane mobile cu relații foarte apropiate, nu era internet, nu erau alte posibilități de a comunica frecvent decât un telefon fix pe care îl foloseam din când în când. Și pierzând această comunicare cu colegii mei din acele timpuri, n-am reușit să mai continuu cu concursurile. Ce rezultate ai obținut? Care sunt cele mai bune rezultate obținute până acum la concursuri? La concursuri este acel loc 5 la nivel național. În 1994. Ce pot să vă spun? Eu am încercat să mă axez mai mult pe inițierea copiilor în dans, deci nu m-am axat pe concursuri. Este foarte greu și cu fiecare an evoluează copiii de la, ce să zic, de la vârsta de 6 ani deja sunt copii care dansează extraordinar. Și neavând posibilități, Zalău este un oraș cu posibilități mici, se știe, în sport chiar avem rezultate numai pe latura handbalului și a voleiului, așa că era destul de greu să mergem mai departe. Ce proiecte ai programate pe viitor? Pe viitor să continuu acest hobby, practic este un hobby, vreau să continuu obligatoriu, să păstrez acest curs de dans. Mai nou, nu știu dacă știți, se pune accent destul de mare și pe activitățile opționale la școli, la grădinițe, unde cred că este foarte bine să fie învățați copiii de mici. Cel puțin câțiva pași, cel puțin socializare și altceva de ceea ce fac în programul normal. Cum te pot contacta tinerii dornici să urmeze acest curs de dans? Există o adresă pe Facebook, Veneția, Dansuri Veneția, telefonic, în general, la fiecare începere de sezon, la fiecare început de curs de dans, noi lansăm câteva afișe, fluturaș, unde sunt numere de telefon. De obicei merge pe recomandare și în mare parte am observat de-a lungul anilor că acest job merge pe recomandare și cred că ajunge modul de a mă găsi. De ce ai vrut să te apuci de dans? Ce te-a determinat să faci acest lucru? Să fac mișcare și să învăț să dansez. Ce dansuri îți plac cel mai mult? Vals, lent, vals, vienez și samba. De ce îți plac așa de mult? Pentru că îmi place așa. Am vrut să încerc mai de mult, da? Chiar m-am gândit tot perioada și chiar am vrut să încep perioada asta. Îmi place mie. Ce dansuri îți plac până acum? Deci dansurile moderne. Vals, toate. Pentru că eu încă o să fiu cu minte și acum, de acum, îs mic, cu 4 ani jumate și vin cu tate aici. Că e foarte fain. Până acum ce dansuri îți plac? Potul. Ce v-a determinat să trimiteți copilul să urmeze acest curs de dans? Mișcarea pentru copii este foarte bună, le place, s-au împrietenit, le place colectivitatea și le place. Este sănătoasă și mișcarea și faptul că se întâlnesc, ies.
Ați observat vreun progres de când a început acest curs? Da, da, prinde ritmul, este ok, da. Cum vi se pare metoda aceasta de predare a domnului Buciuman? Eu zic că este ok, este foarte bună.